Hei, salut și prima am găsit la un nou episod. Astăzi ne jucăm Brawl Stars. Îmi cer scuze că n-am mai postat de mult timp. M-am avut treabă și abia mi-am regăsit canalul de YouTube. Deci, dar vin cu treabă multă. Un videoclip la 10 zile. Hai că da. Astăzi ne jucăm Brawl Stars. Dar nu prea am baterie. Ne jucăm Brawl Stars. Am chef de Brawl Stars. Hai că jucăm o tură cu Mortis. Mortis. Dar nu aici. Hai pe Wipeout. Nu. Wipeout am zis. Aici. Așa. Exact. M și 8-bit. Foarte bună echipa. I am the creature of the night. Ați auzit, da? Și așa zic și eu. Cine, mă? Nu știu cine a făcut kill-ul ăla. Hai, mă, lasă-o în colo. Cum i-a prins iestul ăla? O avut pur și simplu noroc. Noroc pur. Nu, fugi. Nu vreau să mor. Unde ești? Aici ești. Papa! Nu mai ești. Erai. Nici tu nu mai ești. Că mai aveam un pic ca și l-omoram eu. O avut doar noroc. Ce e asta? 2v1 niciodată nu e corect. Păi da, ce e asta? Uite, un kill. Un kill. Eu l-omor. Cum l-a omorât aia? Cum? Ți te rog că star player. Bine, o să schimbăm playerul. Să urci. Cum își pun ochelarii. Ăsta știe să facă scheme cu ochelarii, dar eu nu știu să fac scheme cu mingea. De basket, că de la fotbal îs bun. Era să sparg geamul din casă, atât de bun. Lionel Messi o să crede că-s cel mai bun fotbalist. Unde-și, mă? Care-și, mă? Hai, mă, că n-ai cum, că nu mi-a dat ultimata. Aia, bun că o am. Uite cum o să dau acum. Numai să-l prind pe unul neatent. L-am prins pe unul neatent și cum i-am dat? Aici dau. Bum, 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 bum. V-am zis? Bum. Nu, fugi. Fugi, că nu vreau să-mi pierd eu astea. Papa, eu am plecat. Hai, mă. Îmi se reface și mie viața asta. Cam greu. Acum să vezi ce distrug pe ăștia. Mă distrug ei pe mine, nu-i mai distrug eu pe ei. Nu-mi place asta. Mă distrug ăștia pe mine, nu eu pe ei. Nu-mi place. Păi da, mă, te dai. M-am omorât. Măcar am câștigat. Lăs mulțumit. Am avut 0 kill-uri. Mă dau cu capul de pereți. Cum? O, da. Am așa multe trofee pentru că în timpul ăsta în care nu am jucat, n-am postat nimic, n-am jucat Brawl Stars. De aici am început. De aici. La 25. De la 25. Bine, 25. Bine, scuzați-mă că vă tot apare ăsta, vă stric vouă filmarea, în fine. Am 4 din astea, de ce nu le iau? Oare pe cine să aleg? Pe cine oare? Carl sau Penny? Habar nu am. O să întreb colegii de la școală. Ăsta, Tic, știu că nu-i bun. Nu l-o pe Tic. Așa că am să dau play din nou. Nu cu Sergi. Hai cu Buz. Că Buz e bun. E autobuz. Ați prins? Autobuz, buz. În fine. M-a copiat. Nu-i corect. Nici cinstit. Să vă spun că am jucat la Wipeout
3 buzi versus, nu știu, alte chestii. Bam. Instant m-a omorât. Efectiv, n-am apucat să mă joc. M-am trezit doar că mi-a dat Shelly mare din ăla. Shelara! Hai mă, n-ai cum să nu o prind pe Shelara. Urâta. Urâta. Shelara. Dum. Lasă-mă. Dar de ce nu m-a lăsat în pace? Ce urât. Ne mai trebuie 4. Am văzut pradă. Nu e mai pradă. Nu era pradă. Bam. Haide. Nu mai fugi. Nu fugi că nu-ți fac rău. Dar nu pot să cred că au venit toți ăștia. Bă, dar n-ai cum. 13 v10 pe V1. Încerc să-mi țin calmă. Bun. Nu mai jucăm în Wipeout. Am jucat destul. Duo! 10 din 10. Cu unul bun. Ce nume are. Cred că a stat foarte mult să-l facă. Hai mă, n-ai cum că acolo nu e nimic. N-ai mă cum așa ceva. Ăla-i ghinion pur. Nu-mi place ce văd în spate. Nu-mi place. Măcar ăsta ca să aibă... Nu, lăsați-mă în pace. Hai mă, vino dacă e tupeu. Fiecare tupeu. Au prea mult tupeu chiar. Sper că nu mori. Nu marcă bărundu. Nu-mi place. Nu, ba da, îmi place. Ba nu-mi place. Dar nu mai îmi place. Aici stau. Hai mă, lasă-mă încolo. N-ai cum. Am scăpat. Nu mă moră. Cruță-mă. Se că nu mai crățată, eh? Măcar să o respawnat urâtul. Fugi, urâtule. Mă, dar ți-am zis să fugi. Urâtule care ești. Da, bine, nu mai joc cu buz. Atât a fost și buz. Mortis. I'm the creature of the night. Am văzut eu acolo pradă. 4 din alea. Voi vedeți că sunt 2 din aia. Nu știu cum le zic. Hai mă, nu se mai mișcă. Eu ascund din ăla în echipă care nu face nimica. Uite ce bine e. Iată-te, primul servit, primul venit. Nu, primul venit, primul servit. Așa, dă-le. Nu! Nu-mi da. Nu merit. Nu merit! Nu! Nu! N-ai mă cum. N-ai cum, frate. Deci pur și simplu. N-ai cum. N-ai cum. N-ai cum. Nu știu cu cine să mai joc. Mi-ar pocni degetele. Sper că s-au auzit. Nu știu de ce am zis că sper că s-au auzit. Eu le pocnesc de nervi câteodată. Mă, dar buza meu nu joacă. E AFK. AFK l-a pierdut trofee, cred că. Uite încă una acolo. E, da, uite cum a... Nimeni nu s-a gândit. Cum să nu te gândești să iei 2 din astea? Ia uite ce e zisită, n-am făcut 5. Hai mă, ți-e frică lui ăla. Fricoșilă. De ce ești pufi? Că te umfli. I-am dat-o și pe ultima. Și eu nu pot să ajung acolo. Ce prostie. Deci tu vrei să-mi zici mie că eu am făcut 6 din astea și l-a omorât una din aia. E zisită ne-o dat. Scuză-mă pe mine. Era feca. Haideți mă, veniți unul. Vreau și eu să mă lupt cu cineva. Că n-am văzut o persoană tot meciul. Aici? Nimeni. Disperare. Nu-ți mai disperat.
Măcar tu fă ceva. Măcar locul 2 să ieșim. Măcar locul 2, cum am zis. E bine și așa. Primele trofee. Să mă gândesc eu un pic. Eu am aici 4 din astea. 20 din alea. M-ar ajuta aici 20. 308. Nu m-ar ajuta. Aici habar n-am. Aici, cred că știu. Aici ori Tara, ori asta cu viteza. Gene nu. Max. Așa. Aici Leon. Aici Carl sau Carl. Păi dacă l-am aici și pe Carl, le iau pe Penny aici. Bun, Penny. Epica asta. Aici clar ăsta. De cine mai? Ăsta. Bine. Și eu am făcut marea prostie să dau abandon la Chuck. Explicați-mi, cum pot să fac așa mare prostie? Cum pot? Cum? Că nu înțeleg. Nu trebuia să dau iar în meci. Nu, și iar cu ăsta. Bravo, Darius, bravo. În sfârșit joacă și el. Înțeles că trebuie să joace. Acolo, nu-i niciuna. Și prostie mai e asta. Nu. Cum o tras la el? Ce mi-e zoc? Și-am pierdut iarăși! Dă-te încolo că nu mai joc. Închide episodul. Bine, glumesc, nu-l închid. Un meci mai dau. 1. Un meci. 1. Bă, dar dai X sau dai play again? Așa. S-a auzit degetul, da? L-am pocnit de nervi acum. Nu, că ne omoară. Dă-i, Primo, dă-i. Așa te-am învățat. Ai ultima dată, da? Nu are. Nu-i bun. Nu știu ce am zis. Am făcut ca și când e bun. Că nu-i bun. Măcar primești și eu ăsta. Da, ia-l. Iar te rog. Ia-l tu pe ăla, că n-am eu chef. Uite pe cine văd eu aici. Uite-l pe cine văd eu aici. Pe cine văd eu aici. Fii numai aici, ești tare în gură. Mi-e fura mie astea, și ești tare în gură. Na, zi și mie cum o iau pe aia. Zi și mie. Mi-am spart, de luat nu mai iau. Hai mă, trebuie să iau pe aia. Cum să nu o iau? Să o las acolo să joacă. Să stea acolo. Așa. Omoară tu pe amândoi, te rog. Mai de ce nu i-am omorât? Uite-l, mă. Gata. Și încheiem episodul cu un win. Most damage. Și eu vreau să ajung aici. 10.000 de trofei. Deci am un prieten, fiți atenți aici, că vă arăt trollul pământului. Și după aia închide episodul. Deci trollul pământului. Săracul om. Săracul copil. A ajuns la 30.000 de trofee. Și el primește numai 80 de credite. O ajuns la 25.000, 80 de credite. Bă, voi vă bate joc. Mă, dacă ajungi la 30.000, îți dai 30 de... Nu, 30. 3.000 de credite. Păi totuși, o muncă, ajungi la 30.000, te chinui. Bine, n-are rost să ne enervăm. Măcar am făcut și noi un win. O să mă uit pe filmare, am făcut mai multe sau mai puține trofee. Sperăm că suntem pe plus. Bun, eu vă salut, ne vedem data viitoare. Șpa, șpa!